Neața! Înainte să încep acest videoclip, am să fac o mărturisire. Am scris acest scenariu sub influența unui pahar de vin fiert și după o zi de joacă în zăpadă. Hai noroc! Primăvara, românul sărbătorea ziua cucului. Vara primea sânzienele. Toamna culegea recolta și sărbătorea măriile. Iarna împodobea bradul, mergea la colindat și petrecea timp frumos alături de familia sa. Acum, parcă nimic din toate astea n-ar mai fi posibil dacă la început de an nu ne mai stabili obiectivele. Da, este început de an și în viața omului modern pare să fie invazie de sfaturi despre cum să stabilești obiectivele și cum să ai cel mai bun an, anul tău de succes. Hai să ne întoarcem puțin în timp. Alexandra în anul 2007. Venită în București, din vestitul meu oraș Băicoi, am zis că pe lângă facultate vreau să fac și voluntariat. Aici a fost pentru prima oară când am aflat despre cum se stabilesc obiectivele. Au urmat apoi foarte multe zile de învățare și la un moment dat a venit un așa moment în care am zis că nu mai pot de atâtea obiective SMART. Alexandra, până în anul 2014. Am greșit mult și am învățat foarte multe despre obiective, dar nu mai are rost să mai prelungim suspansul. Alexandra în anul 2014. Draga de ea se hotărăște să trăiască primul ei an fără obiective, ci cu o perspectivă de viață. Am renunțat la papirusul mare de început de an cu obiective, am luat decizii în ceea ce privește perspectiva din care vreau să-mi trăiesc viața și pur și simplu am avut cel mai frumos an din viața mea. Hai să vă spun ce am învățat eu de la acest an lipsit de obiective. 1. Controlul este o iluzie. Eu am observat că în momentul în care vroiam să controlez lucrurile, o dădeam cel mai rău în bar. În momentul în care învățam să las lucrurile să mai și curgă, aveam timp să trăiesc. 2. Obiectivele trendy ne scad din energie. Hai să fim serioși. Meditația, mâncarea sănătoasă, dezvoltarea personală au ajuns lucruri la modă. Toate astea sunt lucruri minunate. Dar ceea ce cred eu este că în momentul în care stabilești un obiectiv doar pentru că este în trend, îți scazi foarte mult din energie. De ce cred asta? Pentru că e posibil să îndeplinești obiectivul ăsta care este în trend, dar nu și ceea ce ai tu nevoie. 3. Viața merită să fie observată și, așa cum bine zice Oana Pelea, viața e pe zile. Cred foarte mult în planificare, dar doar dacă este în combinație cu observare permanentă. Cred foarte mult în oamenii care observă ceea ce se petrece în viața lor și acționează. Mai degrabă decât în acei oameni care își creează lista de obiective perfectă la început de an și după pur și simplu uită să trăiască pe zile. 4. Uneori merit să fiu surprinsă. Nu cred că la început de an știu chiar tot ce am eu nevoie în cursul anului, așa că eu cred că mai sănătos este să las anul să mă surprindă. Astfel, în anul 2014 am construit 2 proiecte de succes: atelierul de creație și povestea prin fotografie. 5. Anul acesta am hotărât din ce perspectivă vreau să-mi trăiesc viața. Din punctul meu de vedere, a lua o decizie în ceea ce privește perspectiva din care urmează să trăiești viața este mult mai folositor, de 1000 de ori mai folositor, decât să creezi la început de an o listă de obiective fără suflet, așezat așa pe o foaie de hârtie pe care o bagi într-un dulap și o uiți acolo. Și eventual te mai uiți peste ea la anul când zici, lasă, e ok, a trecut anul ăsta, vine următorul an, am o altă șansă. Hai să vă spun povestea omului trendy. Dragă, tu ți-ai făcut lista de obiective pentru anul acesta? Eu tocmai ce am terminat-o. Da, dragă, normal că mi-am făcut lista de obiective pentru anul acesta. Nu am făcut încă lista de obiective, dar trebuie să fie un trend. O minciunică mică nu strică. Dacă ar fi să am obiective, iată care ar fi obiectivele mele pe anul acesta. Anul acesta îmi propun să mănânc mai multă ciocolată decât anul trecut. Anul acesta vreau să folosesc mai mult praf de zâne și să mă plimb cu mașinuța cu telecomandă. Vă doresc un an potrivit. Dacă simțiți că obiectivele de început de an vă sunt cu adevărat de folos, nu renunțați la ele. Dar dacă le stabiliți doar pentru că sunt în trend, zic că mai bine ne folosim timpul ăsta pentru a merge la un film cu prietenii. Hai că eu fac la film!
Te pup cu drag și aștept părerile și experiențele tale legate de stabilirea obiectivelor. Te-am pupat! Am uitat ce vreau să zic! Controlul este o iluzie! Da, Machify! Alexandra, până în anul 2014. Tu.